atenție, cum vă mut eu, da? Pe spate o să intre Adam, nu știu, unul cu numărul sau al lui Vladimir, vedem. Cred că cu Luca, la mijloc o să intre Sandokan, stânga Andreea, Zărabu și aici, da? Înțeles, da? Merge topală, merge topală. Nu mai merge. 5. Eric e lungă, bă, Eric, e lungă. Hai, rămâi sus. Stați bine, Eric, vedeți care viteză. Deci vă rog, domnule antrenor, să nu vă enervați Strânge astăzi. puțin. Ok. Urcă, bă, urcă! Al meu nu știu să zic. Aoleu. De exterior, invers. Exterior, exterior, Dominic. Hai, Andrei, că ești moale! Haide, Nemes. Îl lasă-mă că abia a început, domnule. Cade, Iartă să nu tai cade. sunetul. A căzut. Răspunde acum. Da. Andrei, Pleacă de ești acolo. moale! 100%. Pleacă tot, maestru, ai răbdare! Să ține minte minutul. Așteaptă, că ai viteză. În momentul când lovești atunci. Pleacă Pleacă Cosma, hai! Haide. Nu cade. Bună. Și poți, bă, cu ce dai cu numărul? Eu zic că nu, asta nu e Te din uiți. jur. Nu veți înțelege. Liniște. Tata, lasă. Pleacă, naciule! Invers! Hai, bă, copile! Mă! Dar ce-o fi vrut să fac? Bravo, Filipe. Băi, Luca, mai atent, nu mai pierde duelurile acolo. Luați învățare de minte cum se șutează. Bravo, băi, Filip! Jucăm, da, da, joacă. Andrei, nu stați în linie, da? În scară. Haide. Haide. Sus! Sus! Veniți la pat. Cosma, stai bă, dai sus. Da, mută. Bravo, vino aici, Patrick, între linii. Stai cu el, David! Patrick, între linii, Patrick. Haide. Simplu, Una. Eric, simplu. Hai, Nemes. Calm. Aha, haide, mă, pune piorul pe lume. Da, da, joacă. Bravo, haide, nu nimic. Nu mai merge. Luca, nu mai merge. De ce te limitezi în doar într-o Dacă direcție, Vladimir? Stai cu Răbdare. David pe lângă. Condomicea, ce vorbești? Deschideți larg aici, că aveai, uite, singur ești. Hai, Edi! Joacă unde vrei. Hai! Nu nimic, nu nimic, haide. Băi, haide mă, că sunteți moi, mă, treziți-vă, mă, Andrei, mă, Haide haide. puțin. Luca, treziți-vă. Și ești între linii, nu veni aici. Lung de linie, haide. Minge la până, așa, haide. Ușor. Pus în capul lui. Ce pus în capul lui, mâncați-l. Adică au să degajeze. Păi, unde mă degajez? Eu am crezut de afară. Sau Cred că a dat poarta, mă. Da, da, foarte bine, să știi. Strânge, Eric. Așa, Strânge, Eric. mă. Du-te, Dominic. Să nu te facă la viteză, că te mănânc. Hai, Eric. Bravo. Da, haide, coboară, bravo, Ăsta bravo. vrei să dea de patru. Ideea este că nu înțelegi, dar l-a executat frumos. Da, dar e impecabil, nici că a vrut. Trebuie să înveți atacanții de la el. Haide, hai, Patrick. Cât de frumos a tras. Eric, urcă, Eric. Hai, Patrick. Bă, Eric, tu mă mănânci pe mine, Eric. Noi. Pune-o jos, Eric! pune-o jos. Eric. Băi, Băi, stați bine aici. V-am spus de 1000 de ori. de fapt, ce ce-a vrut să facă? Mișcă-te, Edi. Hai, Edi. Nici cred că nu ești. Mișcă-te. Ăsta s-a Băi, Andrei, fă-ți-o, bă, și... o facă să Da, eu, Patrick. Simplu. Băi, Andrei, o faceți voi, bă, Deci, faceți, aia, Patrick, uitați-vă la mine. Dacă în secunda 2 nu căutați pasul, veniți amândoi la mine și nu mai jucați. Să fie clar. Eu cred că nu și-a dat seama unde era în teren. N-am văzut poarta, știi? Nimeni nu te mai bloca, băi, Ale, Nemes. dați-vă Mișcă-te, nu drumul la mai sta în mișcare bloc. că intrați și nu știți de voi. Haide. Calm, calm. Nemes, nu mai stau într-un loc. Haide, intră puțin într-un ritm. Nu acolo. Acolo ai mai jos, Vladimir. Mai jos, Vladimir, dă-i soluție alta. Da, unde vezi? Nu vezi acolo, îl dai pe mură. Calm, calm. Răbdare, Filip.
La loc, Filip, la loc. Ia-ți locul tău. Mai lung, băi, joacă, bă, ai răbdare! Zici că e 2014. Aveți răbdare, dați mai lung! Dacă mă duc eu la 2016 pe încerc și tot. Și unde a fost născut încerc. Și spitalul la care a fost născut. Ai zis, mă, că nu țipă. Nu mai fac. Stai mai sus, Cosma! Cosma! Du-te, bă, sus! Cosma! Du-te la în centru. Acolo trebuie să fii, Cosma, mai sus, Cosma, aici vine Eric. Hai că așa faci. Capul sus! Și! Oh, hands, băi! Și, fă-ți-o! Fă-ți-o! Și! E bună, bă. Haide, mă, finalizezi! Calm! Nu mai mergeau invers! Mamă, ce prințesă era mâncare. Era bună mingea. Așa mi se băgat. Hai să alergăm! Să alergăm! Nu! Nu vrei să... Nu vrei, Eric. Filip, că boala ta cu el să-l ai în față, nu în spate. Hai, Cosma. Hai, Eric, popular, Eric. Bravo. Bravo, băi. Bună asta. Bună, Edi, bravo. Sus, Nu te sus. mai arunca. Au, ce ușor te face, dar... Bag. Invers. Filip, invers. Oh, iată și mai sus. Nu iese, nu iese, nu iese. Bravo, băi, copile. Lung de linie. Hai, Edi. Fă-ți-o! Lasă-mă pe ăla, copil. Dar de ce nu-l fluiera? Băi, Uite, faul. S-a pus să fluie. Andrei, pentru că nu stați bine. Nu stați bine. Ai pus să fluie. Are în partea aia? Dar nu mă uitam, nu te concentra. a vrut arbitrul ăla să fluiere, dar i-a înghițit fluierul. Am, oricum trebuia să fie egal, sincer. Dar ce-a făcut ăsta la mine? Mai corect. Ieșiți afară. Bine, al meu nu prea e fericit, dar... Dacă... Dă! Poftim, Așa. Cu Am viteză. motoretă. Calm, calm. Hai, Cosma, sus, Calm. Cosma, stai mai sus. Da. Hai, Nemes, bravo! Mă curățește. Bravo, calm, calm. Ce vrei, mă? Haide și da Nu pas! știu, mă, ce era pirat Bravo. mingea sus, a fost un sau... Da, acolo trebuia! S-a părut faul pe ăla. Să vii la minge! A vrut să fluiere, dar... Era acolo, mă. Era acolo, mă. Da. Dar a fost faul. Eric, ia nu stați bine, Eric. Bă, mișcă-te. Patrick, mișcă-te și tu, Am Patrick. spus unul mai jos tot timpul. Uite, să se mișcă Tălteanu, că Băi, mi faceți, bă, încălzire, mă. face dans... Școala. Bă, dar numai pe ăla îi nimerește, n-am văzut. Oh! Oh. Bă, e Filip ăla să bată ăla aici. Hai, Topală. Andrei, colțul liber și Reda. Colțul liber. Unde nu prea bate bine. Sau bate, sau să intre Marcu tu își bate. Nu mă bate bine, că e rece. Dacă prinde la poartă, aia rupe și plasă. Să nu prinde de... Colțul liber vreau să dai și re, chiar dacă e portar acolo. Ia. Ai înțeles? Chiar dacă e portarul, dai și ret acolo. Mă cere metri. Pe colțul lui tare. Uite ce doare. Domnul arbitru, mă înghițiți. În zi direct. Mamă, cu tău Bravo, Edi! Bravo, urmărită. Da, urmări bine, bravo. Bravo, Edi! Offside. Nu cred. Mare de tot. Offside? Da, a fost mare, s-a văzut. Și nu a dat? Și are... Și vedea faul. Da, trebuia A să fost faul, fie. da, corect. Hai că... Băi, stați unul Hai mai că în oprim scară, sonorul. vorbiți între voi. Vorbiți între voi, că sunteți muți. Eric, mai sus, tată, Eric, cred că stai prea jos. Și? Cosma, du-te, bă, băiatule, la ăla mai sus. Nu mai sta așa jos. Așa e. Așa, vezi să nu plece. Coboară, Filip. Bravo, haide! Ce rău stai în Te teren. uiți, haide, Baian, în fața porții! Bravo, Patrick! Eric, Bravo. stăm rău. Merge Filip, hai! Nu mâncați, Nu mai! Hai, Andrei, cere mingea. Eric, stai foarte rău.
Ce aveți, Cosma? Nu mai mergi. Vino, David, bă, David. mai urcă și Vino, lipit de linie, lipit de linie. Haide, mă. Bravo, hai Cosma, viteză! Și... Răzvan. E cu rapid. Bravo, Edi, bravo! Andrei, iar vă prinde! Păi Eric strânge, Eric, zici că nu mai poți să alergi. Urcă, mă, urcă, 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 bagă! Amândoi, bravo, bravo copii. Sus, sus că ești obosit. Ăla-i topalul? Da. Da. Hai bă, sus. Topala, hai sus, că ai Hai mă, fost. ridică-te! Hai că ai... Lasă-mă. Ai început să plângi. Lasă-mă. Toți la mine, în afară de Patrick, haide. Toți la mine. Andrei, gata. Nu mai plânge. Vedeți care viteză, vă spun de 1000 de ori. Filip, mai larg puțin. Filip, mai larg. Așezi. Bravo, băi, 1 la 1. Nu mai merge, nu mai. Ia-o înainte, ia-o înainte. Nu mai, mai stai în spate. Ia uitați-vă la mine, ce asta? Ce jucat? Bine, bravo. Ce joci, mă? Ce joci? Mai în centru, apari. Ce joci? Ce jucat? Am băgat Ce pe nu partea te dacă ai de dat bunul așa? Dă-o. Nu mă deranjează. Dă, Bravo, dă, băi. dă. Haide, mă, haide. Ah, acolo, iar bă. Ia mă, că ai voi toi în mână, că n-a vrut. Ei, ce zice, ce și ce asta? Unde mă, n-aveți o bucurie, mă, crispați? Ce mă, vă ceartă pe acasă iar? Hă? Te ceartă iar, mă, Nemes? Mai larg. Nu? Nu, te-ești grăbit acum, te-ai grăbit. Mă, capitane, ești capitan. Și tu, frate, scuze ești. Băi, da, bă, imposibil, bă, dacă înțelegeți, bă, copii, bă. De ce nu venim la pas? Ia vezi. Știi că nu poți. Bravo! Invers, ține, Filip. Și... Bravo, băi! Bă, Cosma, bă, bravo, bravo, Edi, bravo, bravo. Bravo, copilaș! Bravo, bă, copii, bă, bravo, Cosma, ăla e. Da. Bă, Eric, vă stați, bă, așa, așa, uită-te, așa, nu așa, așa. Nu, așa, așa. Du-te lângă el, du-te lângă el. Da, În comentarii suntem primii. dar trebuie să fac eu. Da, ați văzut, mă, ieri când am început meciul cu știința că nici n-a făirat ăla... Așa, Nu trebuie să știi fotbal, să ai grijă. Doamne, mi s-a părut. sus! Nu trebuie să știi fotbal, să ai spirit, îmbrăcați-vă. Haide, Așa, mă, Eric. Ia să nu mai Nu mai trimite, nu? Așa, Eric, bravo, sus. Marco, Robert. Nu. Întreabă-l pe... Luca, joci fundaș și Ali, ce te-am luat asta? Da? Să joci simplu. Luca, La centru? da. Pleacă pe atât. Hai, mi-a și pe ăsta la centru. Bravo, Adică haide. Haide. Bravo, Uite, băi. asta e neputiță, vezi? Uite. Și acum lovești. Neputiță totală. Bravo. Neputiță Hai, mai totală. jos! Uite așa faci. Exact ca Bravo, îți place băi, cum se vede, bravo. Patrick. Luca, Bravo, Luca. bravo, Du-te Luca. Du-te cu la schimb. Du-te cu mata, du-te și tu, mă. Ia joacă pe tine, băi. Eric, Eric, ia uite-l pe Patrick, dacă greșește. Că nu mă interesează. Merge, Edi, pleacă, că ți-o dă! V-am spus doar să aveți atitudine, că nu care jucați, este execrabil. Bravo, bă, Edi, bă. Filip, Gol, da? Execrabil sunt. Credeți-mă pe cuvânt. Din punct de vedere, v-am spus că ritmul nu-l prins doar din punct de vedere fizic, ci și mental. Și voi sunteți labili țiși. De ce? Bravo, Pentru că Filip. voi și foarte mult fotbal. Ia Eric, gecuța pe tine. Ia joacă pe tine. 5 minute. Andrei, 5 minute se schimbă cu tine, da? Mai puțin meseria de Hai, părinte. hai. 5 minute. Dați drum. Ia joacă pe tine, băi. 5 minute și Eu sunt de vină schimbă, pe la da? spate. Hai că... Sus, Eric, dați drumul acolo. Numai că intri 5 minute, Eric. Tu intri 5 minute, cu minute afară. Bravo, traiere. Dați drumul la încălzire. Hai, Eric, încălziți-vă, încălziți-vă, că Filip, dă drumul și tu. Marco, mai sus, Marco! Invers! Pleacă Marco, Invers! pleacă Marco. Hai! Bravo. Haide! Ține un pic de ea! Ține un pic de ea! Bravo, bat! 2 minute, Eric.
Așa, Patrick, tati, încălzește-te și tu. Nu mai bate că n-ai forță, te-ai și accidentat. Aolo! Băi, Andrei, băi! Băi, Andrei! Ce să urmărească? Să urmărească ce? Băi, Robert! Ce este, detectiv? Ce? Luca, tu unde te duci atâta, mă, Pune că ai ăsta aici? acolo. Ce asta? Lasă-mă De la să asta. picior, vreau să... Ce stai pe geacă acolo? Băi, Robert! În afară de... Hai, de ministere. hai, Patrick! Patrick! Dormim! Ții, mă. Haide, haide, Mircea, Ide, aleargă. mă, ide, mă. Mă aude și pe cameră. Hai, Topală! Și tu! Ai prins tu pe ăla. Ai prins tu pe ăla. Bravo, ia-o în viteză, ia-o în viteză! În Ia- viteză că te... Au. În viteză! În viteză! Bravo, Adam! Unde ți-o mai da Marco? Că trebuie să Marco, urci- unde bate Cosma? Să urci puțin mai mult, Marco. Ale, rămâi și tu, faza asta. Marco, rămâi fundaș cu Robert. Urcă Ale în careu, că ești înalt. Am frică de tine, Alex, mă, Marco. De mine nu prea e frică. De tine e cam frică. Dacă aici să duc că e... Mă și înjura. Coborâm acum, coborâm, Ce-a văzut coborâți. că e aici. Nu trece, Marco. Nu trece. Asta am trecut. Bravo, bă, Bravo, copile, bă, bravo, bravo. bravo, bravo Hai, ție! să așezi. În sfârșit, văd că alergi! Bravo, nimic. Ale, hai mai mult la centru. Mai Hai mult, te văd mai și cu mingea puțin! Merge, Robert. În linie, Robert, mai repede. Adam, du-te în locul lui Andreea. Bravo, Ia ia să vă mă. Ia uite, Adam. Invers. Haide. Asta, dar are... Hai și tu. Hai, Ale, hai, Ale, hai, Ale. Așa, Ale. Haide, Ale. Bravo, Alică. Tu bate. Ușor. Bate, Ale. Uite, Edi, Edi, Cosma. Bate, repede. La margine! Bravo, Eric. Nu-i nimic, coboară, coboară. Prinde. Așa, Eric. Bravo. Bravo, Eric, bravo. Bagă-l în joc pe Eric. Hai la pas, hai, Marco, mai jos, la pas, Marco! Eric, hai să dăm și pas. Să nu mai dăm lung. Adam, joacă unde vezi, de acolo, margine. Bine? Haide, bă. Bravo. Calm, Andreea. calm. Dă. Și așa, Viteză, invers. că- Marco! Hai mă mai sus! Hai, Topală. Din dreapta, nu? Cosma, hai și tu. Pătrica, hai la mine, intră puțin. Bravo, Cosma, dă-i drum acolo și încălzești. Bravo, Edi. Robert, strânge, strânge! Bă, Robert, în alergare! Dar Chițu, de ce n-a venit, mă? Am trecut și pe loc? Da? Da. Hai să lungi, că e dimineața. Nu mai bloca, Păi, și Adam, nu aduce mai acum. unde joacă lung. Nu mi-e rușine. Nu nimic. Așa, Eric! Marco, mai repede, Marco! Haide, bate. Așa, alergă să recuperezi! Așa! Bravo, băi, Ale! Eric, coboară, Eric! Simplu! Bravo, băi! E lung. Schimbă dacă poți! E, Stângul. O, dă în fața porții. Andreea, în fața porții, Andreea, uite că... Ai, mă, Edi! Bravo, Edi! Mai repede! Bravo, dar mai repede! A vrut în fața porții. mm. Bine, se juca mai repede. În fața porții. Din prima se juca cu stângul. Dar e bine și așa. Marco, poți să dai și tu una în careu pe bara a doua? Și a avut dreptate, Cristi, că nu putem să alergăm. Pe bara a doua nu, dar pe prima bară da.
că tu l-ai să bate. Bate Edi, tu, nu, bate! Lasă-o să bată la Hai Marco, bate! Dă-o puțin mai în față, că n-ai benzină. Nu! Coboară. Bravo, băi! Haide, vino Hai cu treare. șut. Ia vezi. Bravo! Și! Bravo, Eric! Bravo copii, bravo, bravo. Coboară, Eric, coboară, bravo! Hai, Cosma. Hai. Strânge, Robert. Și-a dat cu stângul, mă. Luca și tu. Hai, Marcule, bate. Nu! Edi, hai și tu. Atacant? Da, atacant. Mai bine ți-te pe Marco, ataca și pune pe aia stânga. Să se ia loc. Nu mă lasă să stea acolo. Așa, Edi, bravo. Hai Robert, că la tine vine. Mai bun asta. Ale! Dar te ferești! De ce nu lovești cu latul? Te ferești tu! Mă, dau gol, mă, îl cer și când dă gol. Păi așa a făcut și ieri, mai vezi, ieri Da. tot în fereala. Da, da. Bună și centrarea, bravo și Ale și Marco, bravo. Auzi, contează că azi a dat gol. Da. Cum necum. Da, da. La mine se dă. 26 clasă. Eu joc bine, dar... Ceva, aveai margine. Aveai mari. Robert! Așa. Ei, grăbitule! Băi, uitat la Andrei, poartă. la ce te grăbești? Hai că te vede tactul pe filmare. Te vede oricum, vede oricum. Mi se pare că joacă bine rău ăștia. Are, mi se pare că a pus Cătălina de aici. Perfect. A pus cum o Pe știu. Facebook. Sau pe Instagram o Nu pune. știu. Nu știu. Dar n-am pus noi? Oare? Uite, dar sunt mari, merită. Se pare că nu știu dacă au. Aha. Coboară cu să recuperezi, coboară, Eric! Bravo, băi! Bravo, bă, intră în ea! Ah, bravo, Eric! Ia vezi, mă, că-l doare piciorul. Eric, te doare piciorul? Oh, oh, oh. Bravo, are, bravo! A prins tupeu dacă l-ai certat. Păi au văzut că n-am început. Adică o să rămână unul din ei pe margine și... E complicat un pic. Haide, ia mingea, ia, băi! Hai, băi! Tu și pe mine! 4-3. Dar nu, mă, au dat două goluri. Haide! Sau 5-3. 5-2. 2. Cât a fost acum? Cât e scorul acum? 5-2, parcă. 3 goluri. Dacă mă dă unul chiar. Hai, băieți, încă unul! Hai, Vladi, du! Eu i-am dat așa. A dat-o clar. Bravo. Ei, Pas! vine la pas, Ale! Fiți de aici, Andrei. Mai departe. Tredu prima. Ia-o, mă, în viteză, taie spre portă! Așa! Bun, bravo, bă, bravo! Așa, copilași. Bravo, copii, bravo! Așa, bravo, bravo! Vezi că e gol, nu? Gol, e gol, e gol. Domnul arbitru, Gol, e gol, e gol. ăștia au o grămadă de bani și nu schimbă plasa aia.
gol, dai drumul, haide, joacă. Joacă aici. Vreau să le cer doar ritmul, atâta, ca să intre bușul, dar mă enervează că nu au plăcere. Păi nu știm cum, că Bă, dacă nu intre din prima, e greu să-i... Da, nu mă da asta, bă, da, măcar joacă, mă. Acum ce să ai de pierdut? Uite, ia să le spun tot. Bă, au adversarii 5, 6, 7 Ia gol. și joacă. Joacă, mă, că dacă nici acum nu joci, când joci? Te văd. Hai că la 0-0 înțeleg. La 1-1, la 2-1, 6, ce să joacă? Atâta tot. Uite, eu. Uite-te, mă, la nene. Nu sunt, n-au urit, n-au urit. Ai dat la forță, dar tu n-ai forță. Haide, nu-i nimic, dar e Așa, ceva, nu-i nimic. stați Haide. între el, blocați-l acolo. Haide. La gol, la gol. Boian! Bravo, bravo! Mamă, ce bine Cosma, ce să mai țin? Te pătrică aici. Noroc cu ăla care are viteză. Nu-i față. Iar nu stați bine, Andrei. Aia l-am pus acolo să-ți arăt cum se vede. Trebuie să veniți la antrenament voi doi. Asta trebuie să faci. Individual. Bine a venit ăla. Ia să văd, Urmăresc hai. adversarii. Ia vezi că pleacă. Uite, urcă. Dă, dă! Ai, bă, copile! Deja faci golghete? Dacă dădea cu stângul era gol. Da, Bravo, aia. dar l-a lovit-o cum trebuie, trebuia să pună Ia, stângul. dacă punea stângul era bine, colțul nu. Uită-te la Andrei. Deci ei urmăresc și fii atent, la mine nu s-au cu oameni, deși tot îi dau. Ia să vezi. Păi eu urmăresc în zonă. Direct, direct. Bravo, bă. Bravo, Andrei! S-a dat fingers, nu știu. Bă, băi, ați văzut ei la corner, da? Că dau primii. Hai să dăm și noi. Era greu să dai așa. Eu dacă mă Tot punem bine. așa, o dădeam, Așa. o pierdeam Nu mingea. dai cum a dat ăla. Unde o dădeam peste alea. Nu dădeam tot în el, dădeam de la Tot de la acolo, mâna pe- în vestiare. dădeam mâna pe- Bravo, Patrick. Hai, Bagă portarul. Bravo. Ia să Bravo, bă, asta e cel mai bun. Nu e la care e bine, hai. No, uite-i mă așa, vezi de treabă, că nu e. Bă, nu stau aia bine, frate. A, mă, lasă că stau bine aici. Joacă relaxați. Și la sporul ăsta, ce... Bravo. Cum vrei, ce să... La 2016 sunt crispați la 3-0 ai vei. Și noi. Cosma! Toată lumea. Că nu suntem Și siguri. antrenorul, tot. Bravo, Eric! Dau nimic. Trage la poartă. Trage. Stă pe câini! Bă, nu sunt voi, mă, uite și ăla și tot pală. Ia ce-or să cam, Andrei. Uite-l! Bravo. Haide, mă. Haide. Bravo. Haide! Nu mai știu Și care treaba, Alex? 6-3. E dacă mă gălează pentru mine ok, dar pentru tine nasol. Și eu am Băi, durat 6. Andrei, Tu dacă e băi! Galați, eu am plecat aici că se... Eu am durat 6-7, dar tu acum ai nasol să drept. Nu, eu plec de aici, dacă e... Băi, plec. Andrei, nu poți să stai în 6-3, ghetă. da. Bine, hai. Da. Ce mai, dai unul acum și fac și eu 7-7. Offside. Ia uite, exact ce spunea. Amâna n-a fost offside? Haideți, băieți, haideți! Bravo, bravo! E frumos că se dau goluri până la urmă. Auzi, dacă mai dai 3, eu plec de aici că... Ia-l, mă, prinde! Ia uite. Alf, S-au înroșit Adidas. arătați-vă, bravo! Filip, te scuze. Bravo, haide, nu nimic, da! Haide, ia dă aici, dă-i-o! Dă-i-o mai aici! Chiar v-a prins! Ia, uite! Bravo, băi! Na! Ești Patrick. Oh, ce bine a dat pe ăsta! Na! Băi! Băi, Eric și Topală, dar nu înțelegeți! I-ați băgat ziua dați voi doi! Nu, domnule, e 6-3. Nu contează, mă, dar nu stă bine, frate! Ei, se învățează la 11. Haide, Este băi, învățat la 18, la 11. haide, Ia haide! vezi în partea cealaltă. Hai, ia, dacă te mai duci cu spatele, te bat! Mamă, te-au... Băi! Haide! Zi-mă Dar nu te partea mai duci acolo. cu mine! Urcă! Hai, mă, finalizezi. Hai! Bravo, ai finalizat, Asta bravo! trebuie să dea gol din parcarea. Calm, haide, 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 cereți Vedeți mingea! cum stați! Cereți mingea! Numai la voi doi, mă, la Așa, restul nu mai mai vreau să dai lungă, nu vreau să mai dai lungă! Nu, Vladimir, pune-te cu stângul, așa să te joacă invers. Invers, invers. A văzut, bă. Bravo, băi! Am zis, vreau să văd ce faci. Da, haide, ia mingea! sus, sus! Ia mă mingea! Sus, Așa. Filip! Stai pe, intră! Așa mă vezi! Haide! Așa Bravo, mă vezi, haide, ia și bravo! bate! Bravo, David, am zis în șoaptă, vreau să văd ce Unul faci. lângă el, unul lipit de el Mișcă-te! și unul în spate. Stai lumea lângă el. Faci-o! Noroc
Rog, a spus voi. Dacă nu spuneați voi din prima, îți făcea preluat. Caută-ți-o, Cum trebuia să singur facă. ți-o cauți, haide! Era un gândit. Așează-te puțin! Nu mai fi contra la minge, haide! Băi, Andrei, stai bă lângă el! Băi, Și ăla când în mingea spate. ajunge la ea, băi Și Vladimir, când invers, mingea după ajunge, dată ești bine, aici. aici înțeles? Joacă-vă Vladimir lungă! Haide! Pleacă Vladimir! Ușor. Haide! Bravo! Haide! Ușor, ușor, ușor. Haide! Haide! Da! Bravo, mă! Bravo! Bravo, Andrei, ai făcut-o lacă. Poate intră mai foarte, foarte. Nu nimic, haide! E las-o și Hai, atacă hai. Bravo, băieți. Da, Nu bravo, nimic, bravo. respiră! Băi, Hai, calcă Andrei, pe bă, el. mâncați ziua de azi, bă, mi-ați mâncat-o, bă. Ți-au Zero. mâncat, ți-a dat 7. Da, bă, da. Eu ce să mai zic? Bă, nu se poate Dominic. la fiecare fază să... Mamă, tu ești live, Nu. Haide! Andrei, Întotdeauna omul spate. feresc sunetul. Ia. Faci. Bravo! Așa, bravo, Andrei. Hai că-ți dau tricou albastru. Bate Da, el. respiră, nu-i nimic, așa este, pauz. Hai, uite, Pleacă de acolo, că mi-ai mâncat ziua. Așa se joacă, atitudine. Bă, domnul, stai mă, ai terminat. Bă, Nu plânge. Cine plânge? tot facă. Hai, bă, ia și joacă, Andrei. Baterii. Așa. Din baterii. Sper că înțeleg. Jucam repede acum cu Filip. Andrei, băi, Băi, uite-te pe așa la- s-a Andrei, întâmplat. unul luptă directă cu el și ăla Ajută-i, în spate, Dadi! da? Hai, nu mai plânge. Nu mai plânge. Te rog frumos, ia și joacă. Haide că e bine. Direct peste gard. Bravo, Eri, bine ai Poți degajat, spate un Eri. pic. Bună degajare. Bună de tot. Așa, unul luptă cu el și ăla Hai, în hai, Andrei, spate, că să intri vă acum. duplați. Andrei, hai, vine. Hai, Cosma! Dă geaca. Nu înțelege, măi. Dă-i mă înapoi. Fără mână! Da, Eric! haide, haide! Bravo, băi! Eric! Ți-am zis fără talpă! Băi, mișcați-vă că intrați și iar sunteți pe călcâie. Băi, mișcați-vă! Intră Eric, Eric, Eric! Nemes, nu poate, Dominic nu Ia. poate. Aha. Ia uite. E ușor pe Ah. trudă. Ia-o cu tine! Nu Ia trece, stai. ia-o cu tine! Haide! Așa, bă, rog! Că de aici, pe ăla l-ai omorât după aia. Nu poți să-i joc dacă te-au stat. Ia uite. Aha. Paul. Bravo, bă, Andrei! Topală! Doar arbitru, ai dreptate, a fost faul, dar dă și lui din prima, că altfel, da, se întâmplă. Care avantaj? La care La avantaj? mine. Avantaj la roșu, păi dacă mingea e la mine... E, Topală! Ok, acum temperează-l tu, temperează-l tu și spune, bă, am Eric. greșit și cu asta basta. Faceți-o mică acolo, haide! Ca să nu stau eu după aia. să mă Filip, pare mai fac sus, o greșeală. Filip, mai sus, Păi, mai eu mare. ce-am Haide, nu uite! Acolo, acolo, unde ți arată. Unde ți nu. De ce, mă? I-am zis Filip. Eric, aveai Filip, aici și arătat. Păi deschide-i Topală, deschide-i Topală! Vezi că Mai vine? departe, că vine. Hai, merge. Urcă, Din băi! preluare vreau să urci. Hai de viteză. Haide, intră, interior. Bravo. Bravo, băi! Patrick. Și Vladimir. Respiră. Băi, Băi, Ian, uite-te mă la o parte așa, mă. Băi, Ian, mă. Gol, băi. E gol, ești atacant! Cum o gol? A Gol, fost gol? nu. A, trebuia să dea. Să dea. Duceți în Așa, eroare Eric, aici. mai lângă el, mai lângă Topală, Eric! Hai, Luca. Cosma, ce șut e ăsta, mă? Acolo, Eric! Vino, da, mami. Așa, Eric, în spatele lui Andrei, așa, să-l dublezi! Filip, atent, haide, intră cu el. Ați văzut cum s-a pierdut? Invers. Haide, fața Schimbă. porții. Edi! Nemes, hai la mine, După Sandocane! ce ai Du-te mijlocaș central! E bine, bravo! N-au inventat sistema de daci cu încălzire. S-a făcut, ai răbdare, ia! Stai pe picioare. Corect. Wow. Cum dai, mă, pas acolo, mă? Cum dai pas acolo? Băi, mură, stai, mă, în teren! Mură! Tot ăla iese. I-a dat în cap. Bate Filip, lasă. Băi, Airsoft.
Merge, Edi. Haide, Edi, intră. Șerif aruncă mai mult am zis. Așa, Eric, bravo! În sfârșit ați înțeles și voi. Luca, vină la mine. Așa, cum vă schimbați! Topală mai jos! Așa! Aian, vină la mine. Vezi că s-a schimbat adversarul. Vină aici, margine, dă-i. Mamă, Un la unul. Ține un pic de aia. Încă cum, mă? Și! De ce o să înclinase Bă, terenul? bă, Mă, ăla, cum alerga, mă, pe loc, mă? Zice că el din GTA s-a izbit de perete și a alergat pe loc. Mâncați-și gura ta. Dă. Bravo, băi. Nu, doar de pe loc, mâncați. Din Ce scurt. mă, Moș Crăciun? Hai. Bine, Andreas. E, acolo e bătaie, se bate. Cine-i bătat? Partea era sau? Păi, dar uite, ea joacă cu seniorii, mâncați-și gura. Mamă, ce mare la 7. Unul, ia să vezi că toți. Toți sunt așa, da. Mamă, la cine e acolo? Barcelona... Real Madrid. Da, mă, nu e Barcelona Academy aia, sau cum dracu e. Real Barcelona. Madrid mici mai au 3. Păi au sinteticul rub la Barcelona și aici Barcelona, auzi. Mie mi-a cerut la Lazio, mi-a cerut și Piulița să fie vopsită și ăia, eu nu, și vorbim de Lazio, nu vorbim de Barça. Oh, Coboară, Eric, Dominic! coboară. Urcă! Vezi că pleacă Urcă! Andrei. Ia uite, Patrick, dai! Dar dai-o bine, bă! Așa, băi! În sfârșit! Bravo, mă! Hai! Zăpa direct. Hai mai schimb și tu? Ce La vrei? mine nu e forță, nu, da, 12, ține în braț. E 12. Hai să mă și pe băieți. Haideți, băieții! Băieții! Marco! Marco, hai mă, mișcă-te, hai, hai, haide, 3 ani, hai tată. Să mai dai și eu, oricum. Ușor, ușor! Mama, asta nu e o frică. Oricum are Patrick amintile lungi la peste el. Nu înțeleg de ce. stai Și și... când dă de aia, da... Bravo, Eric! Invers! Hai! Haide, haide, Patrick, trage de tine! Ia să vă... Scurt! Bă, pe carabetul și Așa, Eric! Nu de lăsați care ușa. zic că le peste el, de nu știu cum, nu le simte, să nu vede foarte, să nu Vedeți în vede partea foarte în cealaltă, în spate. partea Stai cealaltă. ieșit. Stă ieșit? Da, hai. Uite, Cosmo. Sandokan! Ce ai zis, Topală? Mamă, eu am încălzire, mă. A, bă, ce... Bravo, Edi! Haide! Filip, haide, în stânga. Marco atacant. Hai, Edi! Geaca Haide, pe haide. tine. Stânga, coboară. Geaca pe tine, Filip. Luca așa. Robert, geaca pe coboară, tine. Robert! Marco, rămâi aici, sus. Hai la pas. Oh, iată-l cap. Cal! Edi, trebuie să intri, da? Și Luca. Haide, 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 haide. Cine vede? Marco, Așa doar e, o dai așa, pe lângă el, Topală, nu ți bravo. ideea, doar o dai pe lângă el și fugi. N-are cum să treacă de amândoi. Pune-te cu... Nu e mult, are viteză bun, Cosmo. E are, mă, dar ți-am uite, el spune. Ai văzut? Pe Patrick. Da. Pe decembrie 2014. Da. Dar unde? El nu mai crește. El a rămas, el e și mai mic la 2016. Dar ce nu mai crește? Și aici Nu, bă, și mă să așteaptă să moară. Uite cum, că lumea Eric, joacă la 2014. deschid! Nu poți să Nu joci mai, la ce să 2014. fac? Ok, e bun copilul, nu poți să contest. Nu. Dar e atâta. Dacă tu Cine pleacă? te Ia pleci de vezi unul ca Cosmo. ăsta că te bate, lasă-l, Băi, dracu, faci. Marco! Nu mergi, eu. Mă. Ha! Filmele chinezești, nu place. Charlie. Bravo! Frumos. Asta da. Așa, mă, Patrick, mă. Marco! Nu lasă să joci! Vino la pas mai mult. Bravo, Patrick! Du-te spre poartă! Fața porții! Ah, ce bine intra. Mircea, tu ce faci, mă? Tu ești pe loc, ești stativ? Dă-i. Vino să pun telefonul pe tine să filmezi. Hai, ce să văd bine. Așa! Recuperează, Andrei. Haide! El
dă, el. Ești că e stativ. Eric, Ia vreau să vedeți în telefonul spate. pe tine. Eric în Ia, spate. se uită, mă. Te uiți, hă? E safari ăla. Băi, dați-vă, mă, mișcați-vă, încălziți-vă, că răciți. Loc de linie. Hai, mă, n-am mai dat un gol, vreau să vă pare sub presiune. Băi, Andrei, ce e Nu, asta? Și dacă îi mai dai un gol de ranj, ia să 6-4. își dă geaca jos. Stai că schimb toată echipa. Haide. Că te aranjezi. Eric, Îți dai socoteală conducere. Băi, de ce lași? Da. Ia vezi că iese treaba. Robert! Da. Hai că ai dat drumul la joc. Haide! Haide! Dar de ce nu mă ținți de unghiul, mă? Hai, băi. Patrick! Băi, Robert! Marco, Băi, ține un ești pic în de aia cabine. și tu Dacă ține un nu pic joci, de aia. ieși. Nu are nevoie de Joacă, mergători. fă jocul Pe tău. teren. Să meargă. N-am nevoie. Ori alergi, ori ieși. Vezi, mă, că au obosit o pală și cu Eric. Nu. Singur. Ia uite. Băi, Eric, nu mai dați boluri. Singure pe care... Da, Hai, haide, driblați-i pe toți. haide, Patrick. Iglează pe toți, nu înțelegeți, băi. Au, dacă jucam partea aia era de ranj. Băi, topară, jucați-vă pase. Pleacă, Marco, dă! Mai tare. Doamne, de eu dați ăla odată și De lui. ce mai mură aici? Hai. Uite toporul, ia mână, mâncate. Andrei, ce le Băi, faci? măi, obosiți. Dă! Are, alegi pe lângă minge. Diverse sortimente. Cu Patrick! Ieși! Ei, bine la al meu, mă? Băi, Da, bine, băi, Patrick. topală. Lasă că te aranjezi. Ieșiți, mă, la pase și voi. Ale, Bine, hă? ieșiți la pase. Vino Marco la pas, că numai lung jucăm. Hai, Andreas. În viteză. Hai mă, ține un pic de ea. Bravo, mură. Olo, Marcule. Hai că ține un pic. Îl încalecă. Mamă, nu uite cum mură, aici că e fisul, mâncați-l. Asta L-ai luat în brațe, nu l-a văzut, a venit ăla din... Dacă tine dai drumul la pas mai A repede. venit din expediție. Mamă, cine sunt ăștia? Centru de răcoritoare. Știința, or fi. Stai, Champions, cred. Păi ea jucăm, ea 2015 ea? Dați-i gură. La 2015? Dar nu jucăm cu el. Bravo, bravo. Eu știu care e antrenorul acolo. Era? Care e antrenorul? Nu, era stai din spate. Nu mai puteam celălalt. Profesor, care e antrenorul acolo? Ăla primul, uite ăla, din care ia la ea pe mine. Ea ultimul sfundaș. Mai departe, Eric. Nu-ți mare. Da, haide, Patrick! Topală obosit. A, topală, mai taci, că uite la mine, mâncați-și gurata ăla, ești vechi. Deci cum trebuia să fie Omul topală de- azi? Ce cum trebuia să fie ăla? Mura, hai la mine, Luca! Eric, strânge. Ia mingea, mă, bă, tăune, ia mingea. Mircea, treci dreapta. Nu, Luca, mai stai puțin. Luca, intri și tu de pe acolo. Nu se curvă, da? Din dreapta, nu pe masa Luca. Ieși! Hai răbdare! Cosma! Haide! Luca, în două triunghi, da? Băi, ieșiți, băiale! Am jucat toată cu unul. Avea senior. Băiale! Uite-l pe Alex, Dacă Alex. voi nu ieșiți la pas, cu cine Uite, să bă, teamă? profesor, uite, am joc și eu. Tu Am joc stai cu cu 2017. adversar! Mi-a dus unul atâta și restul erau așa, știi? Dar niciunul de categoria lui de vârstă. Da, ți-a zis că Da, e și eu am 2017. aveam și cu 2017. Păi și el Aia nu, aia nu. Ia Era, să văd! Aha, asta vreau! Așa, bă, într-un final! Văd și eu ceva! Hai, Mircea! Pune bă Haide! piciorul. Haide! Haide, de Vladimir! Vezi că... Hop! Merge centru! Haide, mă! ia-i locul ale. Bravo! Ia-i locul ale lui Eric. Dă-i! Bă, că ai intrat în mod on. Asta zic, bravo, că da, ține Bine că... Da, bine, Da, hai! bă, cum a bătut ăsta la handicap chiar de fundaș. Coborâți! Strânge, Joacă! topal! Strânge! Haide, Patrick, haide! E de ranj. Topală! Andrei, mai repede trebuie acolo! Lasă-l pe ăla! Hai, Edi! Cât e scorul? 6-4. Ah! Haide, haide, haide! Dă-i-o, Merge! dă-i-o! Dă-i-o, Marco! Dă-i, Plec, Edi! plec! Hai, Robert, hai, Robert, hai, Robert, hai, Robert. Intră în viteză. Bravo, Luca! Bine, bravo! Bravo, Marco! Luca! Joc în Haide să fața alergăm! ta!
Mircea, mai poți? Dublează, așa, haide. Hai, Marco, pleacă. Te duci Edi singur dacă puteți. Edi. Pune-o jos! Bravo, bine Da. încercat, bravo, așa da! Sus! Robert coboară. Bravo, Edi, bravo, bravo. Da, opa. Bravo, Edi. Bravo, Adam. Ești bine? Am băgat și la tot. Ce a fost? Hai, Adam, bate, pleacă Andreas acolo. Haide, Vladimir, joacă, față, haide. Haide. Bravo, haide. Hai, mă. Da, Mircea. Hai, treare. Calm, Haide, calm, haide, calm. sus. Centru. Așa, mă, Robert. Ia vezi, Bravo, băi, uite-te, lasă, lasă. Andrei. Băi, informează-te. Bravo, Robert. Capul sus. E bună, bă. Bravo, băiat. Băi, Hai, Edi, cu golul. Băi, dar nu vreau. Dă-te prea mult. Domnii, Hai, Andreas, Eric, haideți, mă. hai și tu. Du-te fundaș, Ale. Hai, Eric, hai. Da. Mamă, eu uite pe la 99. Londra. Ieși și tu 3 minute. Ăla-i 2015 niciodată. Mai sunt 4 minute. Hai, bătut-te aici. Ia vezi. Liniște, că n-a fost nimic, taci. Edi, hai să dăm gol. Neputiță, tipă. Alergă. Le place extremele. Le plac extremele la băieții ăștia. Da. Bravo. Coboară, băi, Robert. Dacă dă ăsta gol, te mănânc. Ahaha! A trecut rocheta pe la frunte. Ia văzut pe ăla ce... Am luat-o mână, bă. Azi a fost meciul lui Topală și bun și rău. O face. Bravo, gata! Marco, bravo, Marco, ți-a gol! Andrei, sus! pleacă Edi! Hai la loc! Pleacă Edi! Pleacă Edi! Dacă îți dau sulița, intri în arenă. Respiră. A? Vezi, uite atitudinea asta. Senzațională ăsta, jur. Topală, hai! Dacă ai 2-3 care stai la 11 la 11 la revedere. Da, Robert, da, trec la așa e. fundaș! Și aici un fotbal de un an de Du-te zi. fundaș, A venit Robert! direct, Du-te fundaș, Robert! Direct, Direct, Gol nu la știa. stânga. Nici acum, dacă pe ăla îl înveți cu mingea, e top, cred în ce spun. are timp oricum. Tu nu vei și atitudine are. Aveți grijă cum... Băi, da, Edi, știu. mai poți? Cum să joci, mă, dacă n-ai așa? Spiritul ăsta. N-ai, mă, n-ai. Ia-l în viteză! Bravo, Adam. Bravo, bă. Bă, dar ăștia sunt prea mai mult, frate. Pe bune. Da, bine, ar fi degeaba. Păi nu ai sportat. Asta mă, uite, e unul blond, vezi că e mai mare ca și ca tine și ca Alex. E uite ăla care pleacă acum. Vezi că mă duc să dau ceva să mă lase 5 minute. Ui. Ale. ia să dau ceva. Cred că se dă ăla înapoi. 2 minute. Dar a dat... Eu, mă, au avut aici, au avut primul gol Riders. Au dat din prima. Aia n-a și după aia n-au dat imediat gol. Eu cred că nu s-a Dar nu informat, știu, o cred să că le n-a întreb, dar nu le știut. întrebați. Dacă Că a plânge dacă îl Da, a întrebați. fost Pun 1-1, filmarea după aia și ți dă link cu băieții ăștia dacă e. Deci a fost 1-1, a fost repede. Ce s-a întâmplat pe parcurs? Are, nu dea peste tine. I-a dat mesaj acum, ce un părinte bună, Joacă Adi, simplu, Kevin nu joacă s-a două odihnit afară, bine două aseară. afară! Îl ținem să se recupereze. Așa! Foarte bine. Bravo! bine. Dacă n-am oameni, l-ați plătesc. Auzi și tu. Eu mor pe asta cu... Dar ieri nu l-ai văzut că nu s-a odihnit, doar azi nu l-ai odihnit. Dar răspuns? Mai ce răspuns? Ha? Mai răspund la așa ceva? Nu mai Nu răspund. răspund, nu răspund. Hai, Mircea! Bravo, Mircea! Bravo, băi, Edi, bravo! Acum, bravo, și
l-ai certat. I-a terminat pe care nu a certat, i-a certat pe toți. Mai are să-i certe pe ai tăi. Haide! Pleacă, Marco. Da eu. Hai, Marcule. Capul sus! Bravo, băi. Bravo, e bine! Bravo, copilași. Frumos,